Ștefan cel Mare, o parte din județul Neamț mă cunosc. Prin felul mi-am făcut un loc prin meșteșugurile care le fac și le duc mai departe prin măști, prin opinii, prin catrințe, prin orice. Și cu asta mă mândresc că sunt în Asociația Meșterilor Populare din Moldova, din Ținutul Neamțului. Aveți persoane lângă dumneavoastră care vă ajută în realizarea acestor obiecte? Am avut acum 2 ani niște clase la Centrul de Cultură, că am fost și la Centrul de Cultură, niște clase de copii, dar nu a fost mai greu, nu am niște probleme acasă cu părinții și am renunțat la Centrul de Cultură. Aveam în jur de 60 de copii care învățam, duceam tradiția de parte, un fel de fel de lucruri făceam cu ei, ori atelier, un fel de atelier. Eu am o casă bătrânească foarte veche și acolo stăteam cu ei, în curtea mea destul de mare, făceam ori cu ei, erau deci o adevărată joacă de copii. Ei vineau cu ei. N-am mai reușit să mai fac așa ceva. Dar poate pe parcurs, nu știu, să vedem, niciodată să nu zici nu fac sau nu. Îmi place să fac, îmi place să fac orice. Mă numesc Otavă Maria, sunt din satul Izvoare, comuna Dumbrava Roșie, la 2 pași de Piatra Neamț și sunt meșter popular. Asta n-a fost întotdeauna o activitate a mea permanentă. Asta le-am moștenit de la bunici, de la mame, de la mătuși. Eu fac industrie casnică, se cheamă în tradiția populară. Ceea ce vrem noi să facem și să ducem mai departe la ceilalți care vin. Noi vrem să o păstrăm și să ducem tradiția mai departe, să învățăm și pe ceilalți care vin după noi, de a măcar să vadă cum s-au făcut lucrurile înainte, cum se făceau, cum purtau strâmbunii noștri și vrem să ducem la tineret mai departe tradiția. Noi facem cămăși tradiționale, păpuși, soțul meu se ocupă cu măști, că vedeți în spate, căprici și tot ce ține de industria casnică, cusut, împletit, tricotat, croșetat. Astea sunt obiectele, cesutul, astea sunt activitățile care fac parte din industria casnică. Bună ziua, eu mă numesc Rozica Măldărășanu. Și mă ocup cu ce vedeți aici, adică cu țesutul covoarelor și al tapiseriei. Din ce zonă sunteți? Sunt din Bălenii de Munte, județul Prahova. Acolo locuiesc și acolo am și atelierul unde fac aceste lucrări minunate. Împreună, bineînțeles, cu mai multe femei destul de harnice și de pricepute. Aveți și tinere printre dumneavoastră? Se duce tradiția? Din păcate, nu. Nu, nu. Am o experiență destul de neplăcută la capitolul acesta, că din urmă nu vin femeile tinere ca să învețe să lucreze. Am o mică speranță la copii care arată un oarecare interes, dar nu știu, sper, cu priceperea mea și cu puțina experiența mea în domeniul didactic, sper să reușesc să-i conving să facă din acest meșteșug o meserie și chiar o artă. Merg în general la târgurile cele mai importante din țară și în mod special la Piatra Neamț vin de fiecare dată când sunt invitată pentru că îmi place foarte mult orașul Piatra Neamț, îmi plac oamenii de aici, sunt oameni cu pricepere, admiră covoare, chiar și cumpără uneori și nu aș putea să lipsesc. Atâta vreme cât sunt invitată, eu voi spune de totdeauna prezent.